Ăsta e aluatul. Aici e pe foc. Așa. Așa. Și acum luăm un pic de aluat și o facem în formă de mingiuță, cam așa. Așa, și o punem în ulei. Astea-s dulce, astea-s gogoșeile ar veni, dacă stau și mă gândesc. Puțin. Cum faceți voi găluște? Cam așa și astea-s. Acum trebuie să verificăm. Asta e rezultatul. Vă rog frumos să încercați și voi acasă, cu copii sau cu surori, frați, și să vă distrați când faceți prășcurile astea, gogoșelele astea. Să nu vă gândiți că e greu, pentru că nu e greu. Ai nevoie doar de făină, lapte, lămâi dacă aveți, dacă nu e nimica. Și amestecați drojdii. În loc să fie la cuptor, e fript. Faptul că eu am mierea aici, eu mi-l pun cu miere de albine. Voi că nu aveți, puneți cu zahăr vanilat, zahăr pudră, cum îi ziceți voi. Chiar și eu, mai bine zis. Așa. Dar e cel mai bun cu miere de albine. Încălziți mierea de albine și pe aceea răsturnați peste fritură de asta. Așa. Ce frumos se vede, așa. Atunci vă salut și poftă bună, oameni buni!